Salutare, oameni buni! Bine v-am regăsit! Da, avem o nouă serie. Avem aici o casă care o facem pe survival. Da, vă zic imediat care e faza. Acum hai să ne vedem și noi normal, că e greu aici. Căutat eu aici niște lucruri ca să mă văd pe mine. Bun. Haide. Uitați, aici e partea voastră de casă și acolo e partea mea. Bun, hai să luăm lucruri pentru partea voastră, pentru că da, n-am terminat-o, n-am avut timp. Și jucăm pe survival, pentru că na, așa e mai real. Și în primul rând, casa asta am făcut-o pe survival, dar niște lucruri am cumpărat. Da, aici o să vină camera voastră. Stai să aici e camera mea. O să vedem toată casa la final. O să avem și un tur al casei noastre noi. Că na, ne trebuie. Bun. Așa, hai să facem aici, repede, că avem nevoie de multe lucruri de făcut. Bun, hai să vedem. Ce facem cu căsuța asta? Dacă ne iese, dacă nu ne iese, s-a construit greu. Dacă nu ne iese, asta e. Nu ne iese. Adică vreau să vă spun și ceva. Eu decorat cum vreți voi, adică acum eu doar construiesc casa. Mâine îmi scrieți în comentarii, până mâine nu mai continuăm. Și vă fac cum vreau eu. Pentru că trebuie să-mi spuneți cum vreți să vi fac. Că și eu sunt curios de ideile voastre. Bun. Să-mi spuneți dacă-ți vă... Dacă, na, bun. Așa o să arate, așa arată până acum. O să mergem mâine înăuntru. Ce-a fost asta? Aoleu, am făcut setări ciudate. Pentru că n-am făcut setare să mi se facă așa în continuu. Așa. Stai. Bun. Ne trebuie lucruri noi. Am terminat pentru casă. Sper că vă place la ce am muncit. Adică am lucrat din greu să caut lucruri. Adică la următorul videoclip o să mă mai duc. Plec de aici. Plec de pe insulă. Asta e casa pe apă. Așa se cheamă. Orașul pe apă. O să facem un orășel așa cu arcade multe. Frumos așa. Îmi place mult. Oricum nu mi-a mai rămas pietra din aia. O să mai caut. Bun, hai să căutăm. Luăm așa și vă alegeți ce vreți de aici. Bun. Ușă vreau. Ușa a fost greu de găsit. Uite, aici trebuie să fie ușă. Avem lemn din ăla pentru ușă din aceea. Acum o să avem și nevoie de așa ceva. Așa, perfect. Bun, și până acum cum vi se pare? Mie îmi place. Eu știu, sunt singurul care știe cât de mult m-am chinuit. Adică... Nimeni nu mai știe cât de mult m-am chinuit eu, pentru că n-am mai fost cu mine aici. Adică... Tuși, am muncit și eu aici, adică ar trebui să mă ajutați. Dar nu vă dau eu la asta, nici nu știu cum. Că n-am mai grafit așa de mult timp. Perfect, ușă. Așa, de aici va veni curte cu dirt mult. Deci la colectare de dirt, ce credeți voi? Că așa pur și simplu se face treaba la mine? O să crezi că e ierbuță. Frumos. Ce ziceți, e destul de lungă curtea?
Ok, să facem un pic și încolo. Ce ziceți până acum de curtea noastră? Cred că e frumoasă, nu știu ce ziceți voi. Dar mie îmi place. Acum o să mă mai măresc, adică ce credeți voi aici? Că-mi bagi joc? Bun. Bun. O să vină și ziua când facem turul casei, să știți. Când e gata casa. Mai ales și turul orașului, dar o să facem multe în orașul ăsta. Adică facem multe părți. Adică nu vă așteptați să facem 2-3 părți și gata. Adică orașul ăsta trebuie să fie făcut până la final, înțelegeți? Sper că înțelegeți ce vreau să zic aici. Că nu știu cum să vă explic mai exact. Bă, mie îmi place mult. Că mi-a ieșit impresionant până acum. Adică, cum am chinuit la casă, uite așa de greu mergeam. Adică, da, trebuie să ai și răbdare. Nu pot să zic că nu trebuie să ai răbdare, pentru că la orice ar trebui tu să ai răbdare. Dacă n-ai răbdare, degeaba faci. Să văd dacă n-am filmat degeaba. Am microfonul aprins perfect. Eu cât am filmat oameni buni. 10 minute trece repede timpul ăsta. Mă rog, dar se dezgălțe. Mamă, dar cum se dezgălțe. Ce numai ecranul ăsta? Uitați-a nebuni. Suntem pe apă. Gândiți-vă că dacă noi suntem pe survival, trebuie să și mâncăm și n-am mâncare. Mă rog, las două col de mâncare. O să fac un episod viitor și rost de mâncare. Că nu mai pot. Să fac atât de multe lucruri eu. N-am. Ajutor, mi-e frică în apa. Mă, mi-e frică de apa asta, mie nu știu de ce am cu apa asta. Dar pot să mă ia zombie de picioare. Fugi. Uite ce mă urmărea pe mine, vai de capul meu. Trebuie să fim foarte atenți la asta, pentru că trebuie să ce vină după mine. Nu le și lor mine de mine. Doamne, trebuie să fiți foarte atenți cum mâncă pe apă. Stați. Gata, folosești shift-ul. Nu mai pot. Doamne, ce greu. I-am muncit toată ziua pe Minecraft-ul ăsta. Efectiv, nu știu cum voi, dar eu am obosit. Efectiv, dacă construiești, e greu. Am strâns cam mult dirt. Dacă putem lua un câine, că am văzut câini, când eu încă construiam casa. Sunt câini mulți pe insula asta. Omora oile și cu le-am făcut copaci. Cu le-am făcut paturile și le-am mai colorat. Am colorat pepine, sunt și fete, sunt și băieți, le spun că sunt și fete. Așa bine că, așa, am făcut setarea asta. Ulu, dar se dezgălțe rău ecranul ăsta, nu mai îmi place. Mă rog, asta e enervant. Deci că am aici, mi-am făcut setare ca să meargă astea. Nu mă gândesc că am zgâltăit ăsta. Cred că s-a stricat ceva, nu știu. O să văd. Dacă e din mine că filmez. Oare să zgâlte pe rău ecranul? Păianjen. Aoleu, păianjen. Mă bine că sunt. Punem și din ăsta. Ce ziceți? Nu. Ce se
se întâmplă cu astea mele? Gata, pentru că trebuie să fim mai departe. Na. Ce frumoasă e curtea. Așa, nu-i gata curtea, o să terminăm noi cumva când mai am obiecte, că n-am luat. Am terminat curtea. Ce greu a fost, chiar a fost greu. Așa. Bun. Cam acesta e până acum. Data viitoare vă redecorăm camera. Pa, pa!